Doamnelor și domnilor, bun găsit la știri, sunt Wilhelmina Cheul. Repere semnificative privind activitatea de prevenire a consumului de droguri și violenței în școli a fost tema întâlnirii cu directorii unităților de învățământ din mediul rural, organizată la inițiativa instituției prefectului alături de reprezentanții ai Inspectoratului Școlar Județean Brașov, Inspectoratului de Poliție, Brigăzii de Combatere a Criminalității Organizate și Centrului de Prevenire, Evaluare și Consiliere Antidrog Brașov. La întâlnire au participat directorii unităților de învățământ preuniversitar din mediul rural, alături de un reprezentant al părinților din fiecare unitate școlară. Am dorit acest lucru pentru ca să avem o prevenție și un mod de comunicare urgent în momentul în care apar suspiciuni, apar consumuri de anumite droguri. Atunci când se fumează, e posibil să fumeze altceva decât țigările obișnuite și de asemenea vom discuta și despre toleranță zero în școli privind fumatul. Aceste întâlniri sunt organizate în cadrul planurilor teritoriale de acțiune pentru implementarea strategiei județene antidrog 2014-2020 și pentru creșterea gradului de siguranță în unitățile de învățământ preuniversitar. În luna ianuarie 2016, lucrătorii Direcției de Investigare a Infracțiunilor de Criminalitate Organizată și Terorism, Biroul Teritorial Brașov, împreună cu polițiști din cadrul Brigăzii de Combatere a Criminalității Organizate Brașov, au destructurat un grup infracțional organizat pe linia traficului de droguri, fiind descoperită o cantitate de 20 de grame de droguri sintetice foarte periculoase. Dintre acțiunile de combatere a traficului de droguri desfășurate de Brigada de Combatere a Criminalității Organizate, menționez că au fost câteva de succes legate de așa zisele produse etnobotanice, acea substanță Shimnaca, despre care se discută în momentul de față și care este devastatoare și care, din păcate, a ajuns la Brașov, însă, datorită activității desfășurate de către lucrătorii brigăzii, a fost prevenită distribuția acestei substanțe și descoperiți traficanți. Ne interesează în mod deosebit prevenirea consumului de substanțe în mediul rural prin implementarea de proiecte, programe specifice, astfel încât să avem certitudinea că tinerii nu vor fi supuși la risc. O primă întâlnire în cadrul acestui proiect a avut loc în data de 11 noiembrie 2015 la Colegiul Național Andrei Șaguna, unde au participat reprezentanții unităților școlare din mediul urban. La nivel național, Agenția Națională Antidrog, prin cele 47 de centre de prevenire, evaluare și consiliere antidrog teritoriale, oferă gratuit în regim ambulatoriu servicii de evaluare medicală, psihologică și socială, în vederea includerii consumatorilor de droguri într-un program integrat de asistență. În data de 10 martie, Spitalul Sfântul Constantin împlinește 5 ani de la înființare, perioadă în care au fost internați în spitalul privat peste 30.000 de pacienți. Au fost efectuate mai mult de 140.000 de servicii în regim ambulatoriu și peste 6.500 intervenții chirurgicale. Acesta este primul spital privat multidisciplinar inaugurat în Brașov, dezvoltat prin investiții private 100% românești, ce a reușit să atragă o echipă de medici specializați dispuși să se dedice exclusiv acestui proiect de nivel internațional, unii dintre aceștia renunțând chiar la carierele în străinătate, contribuind astfel în mod semnificativ la transformarea Brașovului în centru regional de dezvoltare în domeniul serviciilor medicale private. Cu ocazia împlinirii a 5 ani de activitate, spitalul va lansa în perioada următoare 5 programe gratuite de prevenție adresate anumitor categorii de afecțiuni. Primele 2 programe, care vor începe din luna martie, sunt programele de screening pentru urologie și gastroenterologie. Acestea se adresează unor patologii importante pe care, din păcate, le surprindem de multe ori în faze tardive de evoluție, și anume se adresează bărbaților cu afecțiuni ale prostatei, pentru care am pus la dispoziție un screening al cancerului de prostată, în cadrul căruia pentru pacienți peste 45 de ani asigurăm analize de sânge gratuite, dosare de PSA gratuit și de asemenea un consult urologic cu ecografie gratuită.
Iar în a doua etapă acestor programe de screening ne-am axat și pe screeningul cancerului colorectal, pentru că, din păcate, este o afecțiune care interesează o mare parte din populația României. Dintre cele peste 30.000 de internări, mai mult de 12.500 au fost efectuate în regim de spitalizare continuă și aproape 19.000 cu spitalizare de zi, acestea din urmă fiind în mare parte tratamente oncologice. În cadrul secției de chirurgie generală au fost efectuate peste 3.500 de intervenții, 40% dintre ele fiind cazuri oncologice, peste 350 de operații de chirurgie a obezității, 20 de tipuri de intervenții în premieră în Brașov, 13 tipuri de intervenții în premieră pentru România. România s-a confruntat în ultimele săptămâni cu numeroase probleme în zona de siguranță alimentară. Din acest motiv, reprezentanții Direcției Sanitar-Veterinară din Brașov s-au întâlnit cu directorii mai multor instituții de învățământ pentru a le aduce la cunoștință condițiile ce trebuiesc îndeplinite în manipularea și păstrarea alimentelor ce sunt distribuite copiilor. În țara noastră au existat în ultima perioadă câteva motive de îngrijorare în privința siguranței alimentelor. Programul Național Laptele și Cornul a dat bătăi de cap autorităților din Galați, unde 40 de copii au ajuns la spital cu toxinfecție alimentară. Pentru a evita asemenea situații, Direcția Sanitar-Veterinară Brașov a considerat de cuvință să informeze conducerea școlilor despre regulile pe care trebuie să le respecte. Având în vedere evenimentele din România, din zona de siguranță alimentelor, mă simt dator să aduc la cunoștința conducătorilor instituțiilor școlare din județ condițiile de manipulare, de păstrare, de distribuire, condițiile de igienă legate de modul în care trebuie să se desfășoare programul național Laptele și Cornul. De multe ori există tentația de a găsi imediat un aspect care conduce la evenimentele din interiorul școlii, dar nu luăm măsuri pentru a preveni acele aspecte negative. În egală măsură vreau să mă adresez reprezentanților unităților școlare cu privire la modul în care programul After School trebuie să se desfășoare. Cum se selectează furnizorii de servicii, care sunt condițiile în care această activitate se desfășoară. Totul este făcut pentru a fi în sprijinul părinților, dar în primul rând al elevilor din mediul rural. Din fericire, în Brașov, până în acest moment, nu au fost semnalate cazuri în care copiii să se îmbolnăvească din cauza produselor primite la școală. Deputatul independent Cornel George Comșa și-a anunțat în mod oficial intrarea în competiția electorală pentru primăria municipiului Brașov. La conferința de presă au fost prezenți invitați din țară și străinătate, care au ținut să își arate susținerea pentru această candidatură. Fost consultant al Casei Regale, candidatul independent își propune să aducă o schimbare în administrația locală brașoveană, motiv pentru care a pregătit o serie de proiecte pentru îmbunătățirea imaginii orașului nostru. Cornel Comșa susține că infrastructura, investițiile și educația sunt principalii piloni care pot consolida orașul nostru cu efecte benefice pentru toate categoriile sociale. De asemenea, primarul și instituțiile administrației locale sunt cele care trebuie să joace un rol de intermediar între nevoile investitorilor străini sau români și necesitățile de dezvoltare ale orașului prin oamenii săi. Această viziune nu este o chestiune pe care am copiat-o dintr-o carte sau am luat-o de pe Google, se bazează și pe niște cifre. Eu, până la data alegerilor, voi dovedi că investitori de talie europeană vor veni aici și vor începe acest proces de creare a noului City. Există un investitor pe care nu-l numesc astăzi, dar vă dau o cifră. În jur de 110 milioane de euro vor fi investiți în următorul un an jumătate în Brașov, iar acest investitor a fost adus de mine. Acum 2 ani de zile, prima dată aici, i-am arătat mediul, i-am prezentat potențialul orașului și lucrul interesant este că m-a întrebat ce produce școala brașoveană și câți oameni care vorbesc limbi străine putem să găsim aici. În perioada următoare va fi prezentată strategia completă pe care candidatul a pregătit-o în cazul în care va câștiga încrederea brașovenilor la alegerile din această vară. Doamnelor și domnilor, acestea au fost știrile. Nova TV vă urează toate cele bune. La revedere!